În eter, programul informativ Ecoul Săptămânii, studio Svetlana Bacal, bine v-am găsit și în ediția de astăzi. La 18 decembrie, angajații oficiului orășenesc a stării civile și-au marcat sărbătoarea profesională. Deși conducerea Republicii acordă învățământului priorități, există un șir de probleme care necesită rezolvare. Pocnitori și focuri de artificii, atributele sărbătorilor de iarnă. Mulți deseori însă uită de propria siguranță. Despre aceste și alte știri în următoarele clipe. La începutul ediției, un buletin de știri. În preajma anului nou, aproximativ 200 de veterani istrieni ai celui de-al doilea război mondial vor primi ajutoare financiare din partea Federației Ruse. Președintele comunității rușilor, Viorica Kohtariova, a declarat că beneficiari ai ajutorului sunt supraviețuitorii războiului, indiferent de naționalitate. Pe listă au fost incluși foștii prizonieri ai lagărilor de concentrare, supraviețuitorii blocadei Leningradului, dar și alte categorii de persoane. Este vorba de persoane care în perioada anilor 1941-1945 au luptat pentru victorie. Nu contează cetățenia cărui stat o dețin la acest moment. În acei ani de război, de la mic la mare, au apărat pământul de dușmani, a declarat Victoria Kohtariova. Persoanele care solicită ajutor financiar unic trebuie să depună un set de acte care vor fi transmise la sediul Ambasadei Federației Ruse din Republica Moldova, unde se va decide acordarea ajutorului financiar. Guvernul Republicii impune restricții la exportul de grâu din regiune. În conformitate cu noile reguli, exportatorii de grâu vor avea dreptul să scoată marfa de regiune doar după ce vor vinde combinatului de pâine din Bender 25% din lot. Noile reguli au fost impuse pentru majorarea rezervelor de stat ale Nistrenei. Șeful Serviciului de Stat pentru stabilirea prețurilor, Vitali Ulitca, spune că prețurile de achiziție va fi mai mic decât prețurile de piață în Ucraina. Noile reguli de export vor fi valabile doar până atunci când va fi completată rezerva de stat a Republicii. În ajunul anului nou, în perioada 26-31 decembrie, de la Moscova, prin stațiile Tiraspol și Bender, va circula un tren suplimentar numărul 595, Moscova-Chișinău. Această decizie a fost luată de către conducerea căilor ferate rusești în legătură cu creșterea traficului de pasageri. Potrivit șefului căilor ferate nistriene, Vitali Bulanov, numărul de pasageri din Rusia în ajunul anului nou, în mod tradițional, crește cu aproape 50%. De la 25 decembrie până pe 7 ianuarie, pentru a face față traficului de pasageri, se va mări și numărul de mașini în trenul 65, care urmează de la Chișinău la Moscova și înapoi. Se vor adăuga circa 20 de mașini, din care majoritatea compartimente. De asemenea, din 2 ianuarie, pentru confortul pasagerilor, oficiile de bilete vor trece la regimul de muncă de 24 ore. Și alte știri. În incinta corpului administrativ a avut loc ședința comitetului organizatoric. De această dată, membrii comitetului au vorbit despre pregătirea sărbătorilor de iarnă. Pe parcurs au fost efectuate și totalurile activității comitetului timp de 2 săptămâni. Ce este gata și ce mai este necesar de îndeplinit ca orășenii să petreacă cu ala în noaptea de Revelion și sărbătorile ce vor urma, a aflat Svetlana Galben. Pentru prima oară în anul curent, pentru sărbătorile de Revelion, administrația orașului pregătește diverse activități netradiționale, cu care dorește să bucure și să amuzeze, ca niciodată, orășenii. La organizarea și realizarea lor vor participa toate serviciile orășenești, de asemenea, direcțiile cultură, învățământ, alimentație pentru copii și altele. În ziua de 23 decembrie vom organiza pe Piața Eliberării un bufet cu dulciuri, băuturi nealcoolice. Vor fi frigărui, ceai, cafea, vor fi comercializate jucării pentru copii. Va fi chiar și miere, în total mai mult de 6 locuri diverse de comercializare. Ne vom gândi unde să le plasăm ca să fie aprovizionate cu energie electrică, cele necesare, pentru ca să fie frumos și comod pentru toți, cei ce organizează și acei ce se odihnesc. 2 brigăzi de electricieni vor face serviciu în nopțile de Revelion și de Crăciun. Transportul orășenesc va activa în mod sporit pentru comoditatea orășenilor. Spre exemplu, de la 6 la 7 ianuarie, microbuzele vor circula până la orele 2 dimineața. Troleibuzele în ziua de 6 ianuarie vor circula de la orele 6 dimineața până la orele 24. Este petrecută operațiunea Bradul, la care participă toți colaboratorii noștri. Pe parcursul tuturor sărbătorilor, echipajele vor face serviciu în locurile aglomerate atât ziua cât și noaptea, pentru a păstra ordinea publică.
O expoziție din banere va fi expusă de asemenea în preajma pomului de Revelion. Ne-a ajutat firma Oformitel, care s-a atârnat foarte creativ față de sarcina pusă. Acestea vor fi copiile a 15 ilustrate de anul nou, care au fost editate până la anul 1990. Pădurea de iarnă, un muzeu sub cerul liber de care este responsabilă Direcția Învățământ, va fi destinată copiilor. Acolo totul va fi din polistiren, adică doritorii vor avea posibilitatea să privească și să se atingă de eroi din povești, să admire iarna fermecată. Plasarea oamenilor cu dizabilități fizice în câmpul muncii a fost tema unei mese rotunde organizate de Administrația de Stat a orașului și Centrul Model de Ocupație a Forței de Muncă. La ea au participat reprezentanții organizațiilor obștiești ai școlilor, conducători de întreprinderi, deputații ai Consiliului Local. În comun s-au căutat căi de rezolvare a acestei probleme. Socializarea cetățenilor cu invaliditate este o chestiune importantă, căci în oraș sunt mulți cetățeni cu diverse dizabilități care doresc să ducă un mod de viață activ, să muncească pentru a aduce venit societății, să aibă o viață mai prosperă pentru sine însuși. Nu se poate să izolăm pe acești oameni. Este necesar ca ei să poată activa pe piața liberă a muncii. Întreprinderile este necesar să ne primească la serviciu în baza unui concurs, căci noi nu cerem preferințe de la întreprindere, ci dorim să muncim ca și ceilalți, pentru ca să avem salariu. Pentru a reîncepe activitatea întreprinderii din Bender Maiac, la care în timpurile sovietice lucrau peste 450 de oameni, este nevoie de restructurizarea datoriei în buget, care formează circa 170.000 de ruble. Să-și găsească loc de muncă copiilor din organizația noastră le este dificil, căci odată cu atingerea majoratului, pe copiii noștri îi scot la gradul 3 de invaliditate, iar pensia la această categorie este foarte mică, 225 de ruble. Nu este posibil să viețuiești cu un astfel de venit, este necesar de a găsi o soluție. În anul 2012, Centrul Model de Plasare în Câmpul Muncii a înregistrat 145 de oameni cu invaliditate. Doar 6 din ei au fost plasați în Câmpul Muncii. Ceilalți n-au putut fi plasați sau n-au avut dorință. Majoritatea acestor oameni sunt la o vârstă de peste 50 de ani, care au primit invaliditatea în legătură cu o maladie. După un tratament îndelungat, lor le este dificil să primească loc de muncă. Noi putem să înregistrăm oficial oameni cu grupa a 3 de invaliditate. Consultații le putem da și invalizilor de grupele a 1 și a 2, iar să înregistrăm, să ajutăm cu plasarea în câmpul muncii la nivel de stat, putem pentru invalizii de grupa a 3 de la vârsta de 16 ani până la pensie. Dacă omul cu invaliditate a fost orientat de centru și la întreprindere el n-a fost primit, atunci sunt încălcate drepturile acestui om, iar discriminarea la noi este interzisă, a amintit împuternicitul pentru drepturile omului din orașul Bender. Astfel, în rezoluția mesei rotunde a fost inclus punctul ca conducătorii întreprinderilor să-i plaseze în câmpul muncii pe acești oameni, să le ofere posibilitatea să primească pregătire profesională. Lucrătorii oficiilor de stare civilă nu sunt doar martori la nașterea unei noi familii, ei însă își înregistrează 2 inimi iubitoare sub același nume. La 18 decembrie, angajații sau mai degrabă angajatele oficiului orășenesc a stării civile și-au marcat sărbătoarea profesională. Svetlana Galben continuă tema. Anul 2012 a fost bisect. Poate aceasta și este cauza faptului că căsătorii în Bender au fost înregistrate până în decembrie curent 605, mai puține ca de obicei. În anii precedenți, cifra forma 800-900 căsătorii. Totodată, timp de 11 luni, indicii privind nașterele sunt buni. Au văzut lumina zilei 1000 bebeluși, ceea ce este mai mult decât în anii precedenți. Pe parcursul lunii decembrie, cifrele vor crește, inclusiv și decesurile. Către 1 decembrie, cifra lor a format 1095 decesuri, ceea ce este tradițional. От работы сотрудника ЗАГСа lucrătorul nostru este necesar să fie competent în jurisprudență, căci orice greșeală pe care o comite el poate juca un rol negativ în soarta omului. Competență, profesionalism, bunătate. Orice om care a venit la noi trebuie să plece cu bună dispoziție, suflet curat și conștiință că el a găsit aici înțelegere. Majoritatea lucrătorilor de aici muncesc de mulți ani, cunosc bine orașul, oamenii, iubesc mult ceea ce fac. Nina Cobăleanskaya are un stagiu de muncă de peste 30 de ani, își iubește mult profesia.
Îmi place mult lucrul pe care îl îndeplinesc. Când îi înregistrezi căsătoria, dorești să le spui tinerilor multe cuvinte frumoase, ca ei să trăiască în bună înțelegere, chiar atunci când ei intră în sală, vezi cât de mult ei se iubesc, se stimează, se vede îndată o pereche iubitoare. Divorțurile, din contra, le retrăiesc împreună cu perechile nefericite. În arhiva instituției sunt păstrate mii și mii de documente. Ea este dusă din anii 30, anume din acel timp până în 2012 sunt adunate, colectate toate cărțile stării civile despre nașteri, căsătorii, divorțuri, decesuri. La moment, arhiva enumeră circa 1000 de volume. Din anii 90, de când există Republica Moldovenească Nistriană, informația a fost introdusă în computer. La moment este computerizată și informația începând cu anii 50 ai secolului trecut. Foarte des se adresează oamenii în arhivă, căci tinerii au nevoie de informație. Cine au fost bunii, străbunii, încă din anii 1918-20. Dacă în anii precedenți aceste cărți erau pe rafturi, de ele nu avea nimeni nevoie. Apoi acum, din contra, sunt foarte multe adresări. Cele mai vechi documente ce sunt păstrate în arhiva Biroului de Înregistrare a Actelor Civile datează cu anul 1930. Sunt și din anii războiului 1941-42. Toate ele au o mare importanță istorică. Continuă ediția Caleidoscopul tradițional cu alte miniștiri de pe parcursul săptămânii curente. Comisia Administrativă de Stat este un organ colegial permanent care examinează contravențiile administrative prevăzute de legile Republicii Moldovenești Nistrene. Comisia colaborează strâns cu autoritatea de stat, organele de drept și raportează anual deputaților. Numai în 9 luni ale acestui an au avut loc mai mult de 40 de ședințe ale Comisiei Administrative, la care s-au examinat mai mult de 4.000 de cazuri. Pedeapsa de bază este amenda. În acest an s-au colectat 463.000 de ruble. O problemă sunt animalele fără adăpost. Statistica mușcăturilor în oraș este tristă. Orășenii sunt atacați nu numai de animalele abandonate, ci și de cele de casă. Nu cu mult timp în urmă, deputații au înaintat o inițiativă legislativă de a dubla sancțiunile pentru întreținerea necorespunzătoare a animalelor. Rabia, deși este o boală foarte veche și în prezent rămâne mortal periculoasă, adică în cazul când o persoană este mușcată de un animal bolnav și nu primește tratament corespunzător, a declarat Victoria Grebenciucova, șefa secției epidemiologice din oraș, la ședința Comisiei de Ocrotire a Sănătății și Protecție Socială a Cetățenilor. Deși în Bender în ultimii ani n-a fost registrat niciun caz de rabie umană, experții Centrului Orășenesc de Igienă și Epidemiologie spun că situația este instabilă. Numai în 10 luni ale anului 2012 în Bender s-au înregistrat 302 plângeri ale cetățenilor mușcați de animale, număr de 1,2 ori mai mare comparativ cu perioada anului trecut. Reprezentantul gospodăriei specializate a vorbit despre statistica câinilor vagabonzi împușcați. Există anumite cifre. Există în Bender chiar și o groapă biotermală care din anumite motive încă nu se exploatează. Tema ce-i de făcut cu câinii vagabonzi a izbucnit din nou cu o nouă putere. Momentul când copiii merg dimineața la școală și văd corpurile însângeroase ale acestor câini le provoacă o traumă morală, a menționat Mihail Șaidurov, președintele Comisiei. Deci, de împușcat câinii sau de capturat. Și, în general, va decide oare exterminarea câinilor această problemă. Deputații în cele din urmă au decis să petreacă pe această temă o comisie specială cu implicarea tuturor serviciilor respective. În sala festivă a Fabricii Floare a avut loc o seară de creație lui Victor Gruțenco, o figură cunoscută politică și în combinație poet, autor de numeroase aforisme. Printre cei invitați la eveniment, muncitori ai fabricii și reprezentanți ai mișcării publice Lumea Posibilităților Egale, care au reunit în rândurile lor persoane cu dizabilități, dar cu un stil activ de viață. Pentru susținerea lor s-a organizat o acțiune de caritate. A fi mai încrezut în sine, a fi membru egal al societății. Astfel de apeluri erau adresate oaspeților sărbătorii, iar pe scenă s-a desfășurat un spectacol adevărat. Autorul citea versurile și aforismele sale. Vocaliștii debutau cu cântece scrise pe versetul lui Victor Gruțenco. Victor Gruțenco este autor a numeroase invenții, lucrări științifice și cărți de economie, politică, tehnologie. De asemenea, este autorul a 5 cărți publicate în Nistrene. Ghirlande, lumânări, artificii, brăduți verzi și pufoși. Ce fel de anul nou fără aceste atribute? Însă aceste decorațiuni prezintă un pericol de incendiu. Pompierii ne sfătuie să nu uităm de regulile de bază ale securității. Aproximativ 1000 de ore în acest an, pompierii orașului au ieșit la stingerea incendiilor. 102 incendii au fost de mare complexitate. 6 oameni au murit. Toate tragediile sunt rezultat ale manipulării neglijente cu focul, fumatul în stare de ebrietate, afirmă pompierii. Cauza incendiului poate deveni și bradul de Crăciun. Instalarea
Instalarea lui, de asemenea, necesită respectarea unor cerințe de siguranță, mai departe de aparatele electrice, ca crenguțele lui să nu atingă pereții și tavanul. Înainte de a decora pomul de Crăciun cu ghirlande, asigurați-vă că funcționează corect și să nu lăsați luminile aprinse fără supraveghere, în special când alături se află copiii. De vigilență este nevoie și în timpul matineilor. Este strict interzisă folosirea focurilor de artificii în încăpere. Cei care încalcă aceste reguli vor fi supuși răspunderii administrative. Dar chiar și cele mai mari amenzi nu pot fi comparate cu valoarea vieții și sănătății. De aceea, trebuie să nu uităm că securitatea noastră depinde de noi. Continuăm ediția. Perfecționarea calității învățământului, întărirea bazei tehnico-materiale, educația patriotică sunt doar unele dintre sarcinile care stau în fața Direcției Învățământ în anul curent. Deși conducerea Republicii acordă învățământului priorități, există un șir de probleme care necesită rezolvare. În ajunul anului trecut de învățământ, Comisia Interdepartamentală, care controlează gătința instituțiilor către anul școlar, a primit 3 instituții sub condiție căci acoperișurile erau într-o stare nesatisfăcătoare. Apoi au fost căutate finanțe în asalt pentru a repara și a începe anul de învățământ. În anul curent, primirea a trecut cu succes. Au fost, desigur, observații privitor la starea rețelelor de canalizare, acoperișuri, prezența stingătoarelor, curățirea rețelelor de încălzire. Totuși, majoritatea punctelor au fost îndeplinite. Cifrele vorbesc de la sine. На капитальный ремонт кровель в 2010 году было выделено 200. Pentru reparația capitală a acoperișurilor au fost orientate în anul 2010 200.000 ruble, în 2011 300.000, iar în anul 2012 mai mult de 1 milion de ruble. Pentru reparația parțială, cifrele sunt următoarele, de la 104.000 ruble la 370.000. Tradițional, noi procurăm materiale necesare de construcții, ciment, vopsea și altele. În anul curent au fost orientate cu acest scop 701.000 ruble, ceea ce este de 9 ori mai mult decât în anul trecut. Rezultatele procesului de învățământ sunt de asemenea frumoase. Pe parcurs, cu 3% s-a mărit numărul pedagogilor care au primit gradul didactic superior. Acești pedagogi demonstrează rezultatele excelente în oraș, republică, pe plan internațional. Pedagogii evoluează la conferințe de rang internațional, arată rezultate excelente împreună cu elevii săi, aduc locuri de frunte din Moscova, Sankt Petersburg. Gimnaziul ucrainean participă în Ucraina cu succes în olimpiade, proiecte internet. Sportivii, turiștii din oraș se manifestă de asemenea cu succes. În școli este atrasă atenție sporită sănătății copiilor. Mulți din acei ce vin în clasa 1 au maladii cronice. În gimnaziile 1, 2 și 3 funcționează blocuri de reabilitare, unde este îndeplinită fitoterapie, masaj, proceduri diverse. Fitobar este la școlile numărul 15 și 11. Pentru a evita cazurile tragice pe râul Nistru, timp de 8 ani, copiii din clasele a doua învață să înnoate conform unui program special în baza bazinului din școala numărul 18. În școli este organizată alimentația caldă a elevilor. 70% formează cifra copiilor care iau masa în școli. 1000 de copii sunt alimentați gratis, mulțumită ajutorului umanitar din Federația Rusă. Sunt organizate și dejunuri plătite, astfel fiind stopate maladiile gastrointestinale. O atenție sporită este atrasă odihnii de vară a elevilor. În școli au fost organizate tabere de odihnă și asanare. Dacă acum câțiva ani erau 3-4, în anul trecut cifra s-a ridicat la 6-8, iar în anul curent au funcționat 11. Prețul la foi a fost moderat, 40% au achitat părinții, 60% administrația. Astfel, peste 1000 de copii s-au odihnit și asanat. Pocnitorile și focurile de artificii de mult au devenit atributele esențiale ale multor sărbători. Cererea pentru aceste produse zgomotoase și inflamabile crește brusc în preajma sărbătorilor de anul nou. Îndeoseb le procură tineretul și adolescenții. Comparând pachete de produse pirotehnice, ei sunt siguri că vor face sărbătorile de neuitat. Dar, în căutarea de poveste, tinerilor deseori nu le pasă de propria siguranță. Întreprinderea privată Vece pe piața nistreană a focurilor de artificii există mai mult de 15 ani. De fapt, ea este în afara concurenței, deoarece este unica care dispune de licență pentru realizarea mărfurilor inflamabile. Focurile de artificii nu prezintă pericol dacă sunt de calitate înaltă și corect utilizate, afirmă Vladimir Ujachin. Pe parcursul a toți anii aducem produse doar de calitate, care corespunde tuturor normelor și standardelor de stat. Dispunem și de documente care ne permit să vindem aceste produse populației.
Odată cu apropierea sărbătorilor de anul nou, crește brusc cererea la produsele pirotehnice, rachete, petarde, luminări, focuri de artificii. Toate aceste produse se vând numai adulților și, potrivit legii, pot fi utilizate numai de persoanele care au atins vârsta majoratului. Există tipuri speciale de focuri de artificii care se pun în funcțiune de profesioniști. Astfel, fiind cumpărate, e necesar de a comanda și servicii specializate. Acum se vând liber în mare parte focuri de artificii de uz casnic. Adresarea cu ele nu necesită mari cunoștințe, dar abilități speciale sunt necesare. Nu neglijați și măsurile elementare de precauție. Utilizarea artificiilor se efectuează numai în lipsa vântului și la cel puțin 50 metri de clădiri și 20 metri departe de aglomerație. Aceasta a fost ultima știre pentru astăzi. Amintesc că puteți viziona știrile noastre pe site-ul bender.tv. La încheiere, datele meteo pentru ziua de duminică, iar eu vă urez cele bune și doar știri plăcute. Pentru duminică 23 decembrie, potrivit Centrului Meteorologic, se prevede cer senin și ninsori ușoare. Vântul va sufla din partea nord-vestică cu o viteză de 1-2 metri pe secundă. Presiunea atmosferică 766 mm ai coloanei de mercur. Ziua termometrele vor indica 10 grade de ger, noaptea până la -16.